El nu-i conștient. Uite că vorbește. Adică nu răspunde la vorbește la trecut mai mult. Ce spuneți, domnul Și Grigoraș? George? Să aduc radio? E acolo, George. E aici radio. E aici radio. Ce ați pățit, domnul Grigoraș? Ce ați pățit? Deci, tulburări. Mici tulburări. Și aveți răni pe corp? Aveți răni? Da. Ia spuneți. Cum Da, vă în luna cheamă? lui iulie În iulie. Da? a venit soțul acasă și a spus că acuză durere aici de cap și de ceafă. Și spune, măi, Paulina, mă doare rău tare de tot. Atunci pe loc am anunțat o salvare. S-a dus la spital. Mie mi-era rău că și eu sunt așa cum sunt. Și am zis, du-te, când vezi care e situația, nu te... Mic un taximetru acasă. Așa și făcut. S-a dus la urgență. Și acolo la urgență toți a sărit în capul lui că este beat. Că a consumat. Ce-ai băut? Câtă cantitate? Și vine săracul înapoi. Băuse ceva? Nu băuseră, doamnă. Bea ca fiecare om un pahar de vin. Dar atunci era băut? Nu, doamnă, nu că era dimineață. Cum să Da. bei? Păi el a plecat la muncă că mai muncea. Și-l cunoaște atâta lume în Ipocșani. Așa. Și l-a găsit și cu tensiunea 19, asta e totul, asta e prima acolo de când a plecat la urgență la Pantelimon. Nu, n-ați terminat. S-a dus la spital și... Păi s-a dus la spital, La a spus urgență. că la urgență A spus că că e beat. e beat și să spună cantitatea care a băut. Și el a spus, n-am băut nimic, nu sunt beat, mi-este foarte rău. L-a trimis la psihiatrie, la psihiatrie aceeași poveste. A scris că să oprească alcoolul, păi dar i s-a făcut analize ceva. E cineva atât de conștient să se uită în ochii omului să spune că este beat, că are alcool în sânge sau că e băut dimineață. Da. Așa. Așa, și l-a trimis acasă. El în continuare dureri de cap. M-am dus la particular la doctorița Cherciu, pe Brăile, la dumneavoastră acasă. Am luat legătură și am zis, doamnă, vă rog, ori mi-l internați, ceva se întâmplă că e bolnav. Am fost, mi-a dat tratament și dânsa a spus la fel, trebuie dus la spital și făcut o tomografie, că prima dată nu i-a făcut nimeni niciun fel de Deci tomografie. dânsa la particular v-a recomandat tomografie. La Da. spital, la urgență nu i-au făcut nimic, nu? Absolut nimic nu i-a făcut. Absolut nimic. Ați fost Și la asta tomograf? Am fost sâmbătă la doctorița Cherciu, cum vă spun, acasă. Și a doua zi dimineață, la ora 7, am plecat cu el duminică la urgență din nou. Așa. Acolo era de gardă domnișoara doctor Gaman. Să dea Dumnezeu sănătate. Așa. S-a ocupat de el și în câteva ore l-a trimis la București și mi-a spus că trebuie urgent să ducă să interneze pentru că e aparatură modernă acolo. Așa. La ce spital? La Obrejă, la Spitalul Nou, în București. Așa. L-a operat, s-a simțit bine, a venit cu el bine, sănătos. Și aici mi s-a întâmplat ce mi s-a întâmplat. Ce? Ce vi s-a întâmplat? Cum stă un om bolnav care în situația lui, care nu e capabil să fie conștient să dea pe dreapta și pe stânga, a apărut micuțe, le-am trat, escare, da. exact. Și acum 3 săptămâni sunt de 2 ori pe săptămână la spital, la urgență. De 2 săptămâni tot vă 2 duceți la săptămâni, urgență? jumătate, 3 săptămâni sunt acolo într-una. De ce? De ce? Pentru că îi spun, doamna doctor, la urgență, s-au umflat picioarele, s-au umflat mâinile. Asta e de stat. E de stat la pat. Bine, îmi dădea drum acasă. Doamna doctor,
S-a mărit, nu știu ce să fac pe picioare, am rezolvat-o eu, cum am rezolvat-o, zic, dar la șolduri nu știu ce să-i fac, nu știu ce să-i fac. În sfârșit, acum, L-au văzut. asta a fost 3 săptămâni, la 2 săptămâni când l-am dus iar, a venit, a coborât doctorul Sabin de la chirurgie plastică, mi-a dat betadină și cu un unguient, dar acolo deja era pungă de puroi. Formată pungă de puroi. Și de săptămână mă duc mereu. Du-te sâmbătă, du-te luni acum. Când mă duc sâmbătă, știți ce mi-a spus? Și astăzi, o infirmieră, un asistent, ce să caut sâmbătă cu el aici? Acum sâmbătă Sâmbătă aceasta? acum. V-ați dus disperată de gaura care Da, era acolo. doamnă. Că mirosea de acum, de o săptămână jumate, mirosea cum simțiți dumneavoastră acum. Și ce vi s-a spus? Mi-a spus că dau betadina și nu se întâmplă nimic, dar în sfârșit să mă aștept de... Dar i-a văzut rana? Nu l-au I-a văzut pansat? Nu l-au rana, făcut nimic? nu l-a pansat, nu. Nu A l-au pus mâna, atins? s-a uitat și mi-a dat betadina și cu... Cine? Asistentul de la urgențe? Nu, doctorul Sabin mi-a dat. Asta acum 3 Nu, săptămâni. eu vorbesc de sâmbătă asta. De sâmbătă asta, nu i-a făcut nimeni absolut nimic și a spus să viu luni, că sâmbătă nu se lucrează. Cu el v-au trimis acasă. Mi l-a văzut și doctorul Petrea, care și dânsul e chirurg, care putea să ocupe un pic de el, și l-a văzut și doctorul Sabin. Și amândoi a spus la fel. Nu, să vă așteptați de alte... Am înțeles. Am venit cu el acasă. Veniți luni. Am ajuns luni la urgență, m-a plasat cu el pe targă din salon și din cabinet în cabinet. Și într-un târziu am dat de doctor, mi-a spus doctorul Saben să-l duc în secție. În secție acolo s-a uitat la el și a spus, doamnă, știți, eu nu pot să mă ocup pentru că eu am alergie. El? Da. Doctorul are alergie? Da, că îl mănâncă mâinile și fața. Cine? Sau- Doctorul Savin? Da. Și a dat dispoziție la 2-3 cu infirmierii cu aia, acolo l-a desfăcut, l-a curățat după cum ce vedeți acolo. Și cu asta basta, a încercat să mai vină să-l vadă și s-a întors rapid înapoi și a spus că eu gata, încep să strănut. Eu nu pot să-l văd, dar oare e prima operație sau primul caz de genul ăsta să nu se ocupe de ce spune, bătrân, 70 de ani, la revedere. Și așa v-a zis că nu poate să uite la el ca Nu, alergie. doamnă, nu, că n-am nicio interes să mint. Nu mi s-a întâmplat caz. Deci, credeți că nu pot să mă stăpânesc. Vă cred, doamnă. Și ce s-a întâmplat? V-a trimis acasă? M-a trimis acasă, deși sunt cu fata de la șefa de la Crucea Roșie, Dumitrache Lavinia, dacă ar fi fost toți medicii ca fata asta. Dar nu e de la Crucea Roșie. Sau de unde este? De vis-a-vis de școala 9 sau 10 în Pânărie. M-a trimis doamna doctor Găman la care dumneai. oferă servicii la domiciliu. Exact. Dar Când birocrația... ați fost? Păi vreo 2 săptămâni și... Dar birocrația asta cu aprobatul, cu toate problemele astea, a dat Dumnezeu și a venit de 2 zile, 3 zile și mai trimite, a trimis să-l panseze. Vine și astăzi, vine și mâine. A spus, Da, are dreptul prin casa de asigurări, știți. știu, L-am dar îngrijit la până se domiciliu. face toate Durează. forme, sigur că da, asta după ce mori îți vine acasă. Pe mine mă deranjează un singur lucru, când te duci cu o urgență așa de gravă. N-ar fi cazul să mai îmbolnăvești un om la recepție, să-ți sară alea în cap că la ce l-am adus și pentru ce l-am adus. Sau o infirmieră, care n-are niciun drept. Și i-am spus, zic, luni aceeași poveste mi-a spus, că n-am venit, sâmbătă aceeași poveste, acum, astăzi, luni, că am venit, aceeași poveste, de ce am venit cu escare. Escare. Dar cum pot să spună mie, zic, l-a văzut vreun medic să vadă despre ce-i vorba? Mi s-a recomandat o săltea anti-scare, în care am spus domnului doctor Sabian, pentru că nu am momentan bani, că nici rețeta n-am, cu am și acum geantă, n-am reușit să o cumpăr.
Și dânsul când a auzit că n-am bani, a spus că și el muncește tot fără bani aici, în spital, pentru că așa e sistemul. Dați aici e semnul de la furtun. Și aici a fost operat aici.